Elisabeta Lipă a rămas fără cuvinte atunci când ajunse la Muzeul Sportului, s-a pomenit înconjurată de prieteni. Federația, familia și departamentul sport al TVR au complotat pentru o aniversare surpriză. Nu știu câți să pot lăuda cu atâția prieteni. Surpriza a fost pe măsură. În câteva fracțiuni de secundă mi s-au derulat toate imaginile mele ca sportivă. Legendele nu au vârstă. Legendele trăiesc printre noi și vor trăi printre noi și de acum înainte. Poate canotajul, gimnastica vor reuși să facă la un moment dat un Hall of Fame în România. Și aceste exemple extraordinare să fie acolo prezente și exemple pentru generație viitoare.